La mine a fost foarte simplu. Mă știu cu Adei de la Bacău, am rămas prieteni, am fost colegi de cameră la Bacău și dorința mea a fost să plec de la Bacău. Pentru că acolo, din câte am mai declarat și acolo, nu mai aveam loc. Și am preferat să plec să joc. Și Adita am întrebat, ai nevoie de mine? Te pot ajuta cu ceva? Și nu s-a pus problema. De ce nu mai aveai loc la Bacău? Nu știu să vă spun asta, cel mai bine poate să vă spună Mateo Gaiu. Pe multe eu nu am vorbit cu el de asta și am preferat să nu vorbesc cu el de handball. Ai lăsat o echipă de prima ligă pentru una din eșalonul secund. Putem spune că e un pas înapoi sau? Eu nu-l consider un pas înapoi. Consider că e un pas înainte pentru mine. Am venit să ajut echipa asta să fie înapoi în prima ligă, cum s-au obișnuit oamenii de aici, din Reșița, și sperăm cu siguranță o să fie din nou la fel cum a fost. Ai semnat contractul? Pe ce perioadă? Deocamdată nu, încă n-am semnat, după antrenament posibil să semnez. Pe ce perioadă? Ați stabilit deja termenii? Încă n-am, perioada n-am stabilit. Un an, doi, pe viață, tot e posibil. Odată ce e colaborare între mine și conducerea, eu sunt deschis la orice.